Salutare tuturor! Astăzi ne vom juca Fortnite. O să intru un match, dacă vreți să-mi dați seama, aveți numele acolo. În momentul ăsta nu am niciun skin, din păcate. Mi-am pierdut celălalt cont, nu am nici pe pickaxe nimic. Mi-am pierdut celălalt cont. În dreapta acolo aveți rankul meu, Elite 2. Și hai să intrăm în match. Hai că am intrat și noi în match. O să filmez destul de mult părțile în care m-am bătut. Dacă vedeți acolo în stânga sus, am destul de mult ping și da, joc destul de prost din cauza asta. Eu am făcut această filmare pe Discord pentru că nu știu cum să filmez pe PC, așa că se mișcă foarte în lag. Mie pe PC mi se mișcă foarte bine, așa că aia e. Hai că mai avem puțin și intrăm în Battle Pass. Eu sunt IGL, adică nu o să joc așa de bine că eu nu sunt fragger. Duo-ul meu este fragger. O să fac și niște episoade cu el. O să vedem. Am intrat în Battle Pass, mă duc direct în locația din mijloc, pe cum să nu. Hai că m-am îndropat și eu. Haideți să vedem ce se poate întâmpla. Sper să nu murim. Bă, playerii se duc acolo, bă, frate. Nu se duc aici. Hai că am luat o armă, un pickaxe, un grappler. Opa, uite, doi playeri. Haide să încercăm să batem măcar pe unul. Eu zic că îl batem. Opa, mort unul. Bă, nu merge sau sentinelul. Frate, nu merge sau sentinelul. Așa. O să-mi dau și niște shield, că de ce nu vreau să mor. Hai să mergem pe un player. Oare unde sunt mă ăștia? Și ascund. Ia uite-l. Hai să-i dăm push. De ce vine toată lumea la third party? Mort. Mamă, mor. Ba nu, lasă. Nu mai mor. Cred că mă duc înapoi sus unde stă Spider-Man, adică eu sunt Spider-Man, v-ați prins? Da, o glumă proastă rău. Oricum, hai să ne uităm după playeri. Haide. Uite acolo unul. Trebuie să ia țintă înainte să trag. Bun, 97. Haide. Uite un chest. Off player. Nu mă bate. Sau? Nu mă bate. Haide că pot să-l bat. Am dat un edit la mine, nu-l dădeam. Opa. Bă, aimul meu. Bă, ce are aim? Mamă, sunt bun rău.
Și normal că o să mor eu. Trebuie să mor eu. Hai că... ok. Acolo am dat un cut pentru că vreau să mă duc pe playeri. Cum am zis la început, că o să fac filmări unde mă bat mai mult. Hai că am movement, am grappler. Am tot ce vreau și tot ce nu vreau. Hai că... mă duc să iau chest-ul. Oh, chest legendar. Un minut până în endgame. Hai că pot. Bă, uite player. O să-mi fac un box aici și îmi fac unul mai sus. Da, din ce vedeți am un pump legendar. Bă, câți player mai sunt și endgame, adică 11 player în endgame. Măcar de erau 5. Șansele să câștig nu sunt niciodată 0. Oh, hai uite, opa. Endgame în... Mamă, s-a dus endgame, adică suntem în endgame. Bă, ăla are puls. Mă sparge dacă mă găsește. Și am și doar 8 gloanțe. Bă, ăla trage în mine. Nu mă știe. E fraieric diamantanic. Hai, că-l bat. Să mă duc jos? Nu mă duc las. Bă, dar nu iese niciun player, că stau și eu aici, îi dau un 200 pump. Mamă, unul nu găsesc. Hai să mergem și noi undeva. Bă, mă ia zona, trebuie să dau edit și să plec. Dă-mă edit. Hai că am dat edit. Bă, nu merge ses. Bă. Are jocul ceva. Bă, nici Shockwave nu merge să-l dau. Deci nu merge ses și nici Shockwave nu merge. Păreri? Opa, ia uite ce avem noi aici. Gloanțe și materiale. Să mă risc, să nu mă nu. Hai că mă risc. Bun, le-am luat. Ok. Uite acolo un player. Ok. Sper să nu tragă după mine. Bă, ce facem ăla? Mamă, dacă încă era acolo sus, îi dădeam un pump în cap. Că tot zicea sper să nu tragă după mine, asta face el acum. Bă, frate. Bă, stai bă cum eu de mici. Trebuie să plec. Hai că plec. Bă, ce lag am! Haide. Oh, nu. Bă, dar vine zona din orice parte. Nu pot să mă duc în partea aia că vine zona. Ești nebun? Haide. Hop. Nu merge. Bă, dar fix când trag am lag, mă, frate. Aia e. Pa, abonați-vă.